Salutare! Astăzi suntem în Livada de Meri. Avem aici soiul Florina, un soi care se menține foarte bine pe iarnă, extrem de aspectuos și destul de mare. Culoarea lor e impecabilă. Cum vedeți, e un soi care rodește foarte mult. Și o caracteristică a soiului ar fi rodirea pe lăstarii lacomi de 2 ani. Practic, îi încarcă de mere și după care îi se apleacă pe orizontală. Asta ar fi micul secret al soiului. După cum vedeți, și acolo sus avem o ramură care exact la fel a făcut. Aici mai avem și alte soiuri care au fost culese, inclusiv de pe Florina s-au recoltat mere, pentru că au fost destul de multe. După cum puteți observa, extraordinar de aspectoase. Aici avem și un pom cules aproape în totalitate, mai ales în partea aceasta, dar pe vârfuri au rămas, inclusiv pentru video. Uitați. Culoarea lor e extrem de frumoasă, e soiul meu preferat. Deci, după cum am zis, rodește foarte mult pe ramurile mai groase, de 2 ani, față de țepușe. Bineînțeles, rodește și pe țepușe. Vedeți aici cum o legat rod pentru la anul. Dar merele de cea mai bună calitate sunt acolo sus. Cam acesta a fost acest videoclip. Vă mulțumesc și vă doresc o zi frumoasă.